gândeam astăzi să discutăm puțin despre maestru interior și mai exact despre care sunt practicile unui adevărat maestru. Da, în primul rând să vorbesc despre maestru interior, ce înseamnă, pentru că oamenii poate își dau întrebarea ce e asta maestru interior. Maestru interior e vorba despre atunci când îți asculți intuiția ta. Știu că e foarte greu câteodată în viață să înveți să asculți intuiția, mai ales când ești în frici, mai ales când tot timpul ești în grabă, ești neliniștit. Clar că iarăși neliniștea și fricile vin de la o bază de inconștient, dar totuși insist să începeți să exersați, să ascultați intuiția, adică maestru interior, pentru că intuiția este limbajul lui Dumnezeu cu tine, adică limbajul Sfântului Duh, Sinelui Superior, cu tine, prin inimă. Ea vorbește încet, calm, poate o dată de două ori repetă. E important să asculți în fiecare moment din viața ta, dar începe măcar conștient cât poți și deja încet o să tot dai argumente minții că e foarte important să-ți asculți intuiția, că de fapt intuiția tot timpul are dreptate. Să vorbesc cazul când ești în casă și vezi că e soare afară și la un moment dat te gândești că poate e bine să iau umbrela, știi? Nu ai luat umbrela, te-ai dus, a început ploaia și te gândești de ce nu mi-am ascultat intuiția, știi? Deci e exact momentul ăla. Deci momentul ăla e foarte subtil, vine în multe alte chestii. Și cu afacerile, și cu cumpărarea unei case, mașini și tot așa mai departe. Deci în orice moment, până și relația cu un om, totul vine din frică sau din intuiție. E foarte important să-ți asculți intuiția. Chiar și creierul, cât de analitic și deștept n-ar fi, intuiția este pe primul loc. Dar te întrerup cu o întrebare. Ce facem atunci când confundăm frica cu intuiția? Noi credem că confundăm. Noi nu confundăm, de fapt. Și doar că din moment ce ai foarte multe frici, îți astupă intuiția. Intuiția tot timpul e prima, deci asta e regulă. Deci intuiția tot timpul e prima. Din moment ce eu ies din casă, îmi spune să iau umbrela sau îmi zice ia-ți geaca sau... Și nu are logică de multe ori, adică nu pot să exprim prin logică. Fricile au o grămadă de argumente, de logică, e overthinking, again and again the same story, adică îți repetă și repetă, știi? Deci acolo deja e frică. Intuiția nu face asta. Intuiția e foarte liniștită. Mintea, fricile sunt foarte agitate. Adică n-ai cum să le încurci. Ai cum să înțelegi că din cauza fricilor nu poți să ajungi să asculți intuiția. Dar totuși, dacă începi cu mici detalii să te antrenezi, la un moment dat chiar reușești. Asta e vorba despre maestru interior, de fapt. Și tot că m-ai întrebat să dau niște obiceiuri, vreau să ofer, să propun 5 obiceiuri care o să începi să vezi schimbarea în viața, înspre bine în viața ta. Deci sunt 5, nu mai mult și nu mai puțin. Le-am ales pe cele mai subtile, cele mai faine, începând de la corpul fizic, corpul emoțional, corpul mental și corpul spiritual. Înainte de a zice aceste 5 obiceiuri, vreau să subliniez o chestie importantă pentru oameni. Imaginează-ți că Dumnezeu mereu te privește în absolut orice. Adică tu tot timpul ești privit de Dumnezeu. Din moment ce te trezești până în moment ce te culci și dormi inclusiv. Deci cu ce te ocupi tu? Și atunci când îți place sau nu-ți place ce faci tu, observă că Dumnezeu te privește acum. Și din moment ce ai să-ți implementezi asta în cap și când ai probleme și când crezi că viața nu e ok și când nu mai știi ce să faci, tot timpul gândește că Dumnezeu e acolo, te privește. Deci se schimbă atitudinea în primul rând față de viață, începi să ai o mai mare credință și aceste 5 obiceiuri o să te învețe să poți să comunici mai ușor cu Dumnezeu. Primul obicei care îl recomand e atunci când te scoli de dimineață să bei un pahar de apă cu lămâie la temperatura camerei, uitându-te la cer, uitându-te la libertate, la Dumnezeu. Că acum ai bea un pahar de apă
cu Dumnezeu și ai spune bună dimineața lui tatăl tău. Divinitate, energie, cosmică, vorbești cu cosmosul, nu, fiecare deja cu percepția lui. Despre o pahar de apă cu lămâie, căutați argumentat științific de ce e recomandabil să-l bei dimineața. Al doilea obicei foarte important pentru noi e să faci mișcare. Să faci mișcare fizică, nu doar mentală, că noi facem aici overthinking, adică tot timpul în continuă gândire, dar e foarte important să o faci fizică. Nu prin alergat la lucru și nu știu unde, printr-o mișcare și de dorit nu trebuie, dar îmi place. Adică printr-o atitudine de e sănătos pentru mine la început, ca după aia să ajungă să-ți placă. Fie asta dans, fie asta sport, exerciții fizice, înot, alergat, mărs pe jos, încet, nu contează, 20 de minute pe zi să începi să faci mișcarea fizică. Este foarte importantă, este foarte sănătos. Unul din argumentele științifice care pot să vă le spun, restul cercetați voi, e că în lombară, efectiv, se dezvoltă sistemul nervos. Adică, practic, ai o gândire nouă, idei noi, pentru că totuși, dacă noi am trăit într-o perioadă când ni se spunea că sistemul nervos nu se regenerează, s-a demonstrat științific, se regenerează, mai ales prin mișcare. Adică mișcarea care o faci și cu respirația împreună. Și atunci, în lombară, începe sistemul nervos să se regenereze. Asta e al doilea obicei care vă recomand, foarte important. Obiceiul 3 e să ai grijă de sistemul tău imunitar. Foarte mult nutriționiști și oameni care au studiat corpul știu că de fapt 90% de informații la creier se transmite din intestinul gros. Doar 10% din creier încoace. Deci totuși noi avem un al doilea creier important, este aici la burtică intestinul gros. Dacă intestinul gros al tău e curățat, atunci tu ai o minte mai clară, mai vigilentă, mai trează și atunci ai și idei noi și pozitiv. Și invers. De asta, de ce vă zic asta? Pentru că atunci când tu consumi alimente, chiar să fie și sănătoase, de multe ori oamenii se amăjesc că mănânc sănătos, 30% doar să extrage din alimente. Pentru că dacă intestinul nu e curățat, nu are cum să extragă mai mult. Și atunci ce facem noi? Vă recomand să aveți grijă de sistemul vostru imunitar. Adică suplimente alimentare sau, clar că e foarte important să curăți intestinul gros, dar suplimente alimentare sau, cum eu am învățat foarte mult, pe Ayurvedian food. Ce înseamnă asta? Sistemul ayurvedic din India, care e vorba despre niște condimente esențiale unde tu te ajută, e ca suplimentele alimentare, doar că într-o formă mai, consider eu, mai sănătoasă, pentru că toate capsulele astea la un moment dat, nu știu, eu nu le recomand, știi, la un moment dat e obositor. Recomand foarte mult tot ce praf, adică turmeric, spirulină, praf de cuișoare, nucșoară și multe chestii din Ayurvedia, medicina ayurvedică, care foarte mult îți îmbunătățește pH-ul, sistemul tău imunitar. Și atunci, chiar dacă mănânci o mâncare câteodată nesănătoasă, sistemul ăsta ayurvedic te ajută să-ți păstrezi sistemul imunitar la un pH de mai sus de 8, și tot da, așa. pot să susțin lucrul ăsta după ce am început să consum diferite chestii. Și slăbești și te simți mai energic și chiar e diferit, da. Da. Și mai ales asta care, de exemplu, e iluzie absolută, se recomandă să mănânci dimineața. Ce e iluzie? Dimineața, de obicei, corpul nu are nevoie de mâncare, are nevoie de o apă și clar că, iarăși, eu în forma care o recomand eu pentru cursanții mei, foarte sănătos, și atunci până la ora 1 parcă nici nu ai nevoie de mâncare. Că bei tot felul de condimente ayurvedice sau după sistemul medicinos ayurvedic, consum tot felul de bunătățuri pentru corpul tău, vitamine, minerale, proteină și tot așa mai departe, ce are nevoie corpul absolut. Deci ăsta e al treilea obicei foarte important. 4 obicei foarte importante e să citești. Da,
să citești. De ce? Fix cum are nevoie corpul nostru de o mâncare sănătoasă, exact așa are nevoie mintea noastră de o mâncare sănătoasă. Noi nu citim, noi bârfim, noi vorbim, noi gândim, frici, tot așa și nu mai dăm de capăt. Mintea are nevoie de mâncare sănătoasă. Dacă nu-i dăm mâncare sănătoasă, ea are o mâncare bolnăvicioasă, prin tot ce am denumit mai sus. De-aia e foarte important 20 de minute pe zi, jumătate de oră, să-ți iei timpul ăla să citești. Nu știu, sunt diferiți oameni care citesc în diferite locuri. Sau dacă nu poți citi, există o a doua variantă, să asculți. Când mergi în mașină la servici, când te plimbi, îți pui casca în ureche și asculți o carte. Atunci mintea își ia o mâncare sănătoasă, începe să o digereze și ea gândește într-o altă formă. E altceva, se duce în alte orizonturi. Cei care nu citesc, din păcate, rămân la un anumit nivel care, până la urmă, e dăunător pentru ei. De asta e recomandat să citiți cărți. Și ultima rutină, ultimul obicei foarte important, adică l-am pus la urmă, dar e foarte important, asta e recunoștința mână în mână cu rugăciunea și meditația. Pentru mine rugăciunea și meditația, ți-am povestit eu, e o monetă cu două laturi. Nu există rugăciune fără meditație și meditație fără rugăciuni. Da, știu că oamenii o să mă poată contrazice, mai ales oamenii care practică, și eu sunt un practician și recunosc că până nu să ajungi la starea de meditație, ce înseamnă starea de meditație, acum și o explic, e nevoie să treci printr-o rugăciune. Adică ființele jos dimensionale sau emoțiile jos dimensionale, adică frica, rușinea, vinovăția și toate restul emoțiilor, ele foarte ușor vin la tine. Nici nu te întreabă, practic. Emoțiile înalt-dimensionale, cum ar fi pacea, liniștea, iubirea, bucuria, ele vin mai greu. E foarte important totuși să te poți conecta sau să le invoci, se mai numește, să gândești că, până la urmă, fericirea e o alegere. Adică să alegi să fii fericit, nu supărat. Și din momentul ăsta, ce recomand, momentul de rugăciune e atunci când tu invoci ființa divină, Dumnezeu, arhanghelii, îngerii sau nu știu la cine te rogi tu, dar tu invoci o stare de spirit bine dispusă, calmă, de pace, de liniște. Asta e rugăciunea. Rugăciunea nu e despre aceea că să mă rog la Dumnezeu să mi se dea ceva, nu. Prin recunoștință intrăm. Adică absolut prin recunoștință. Să mulțumești. Mulțumirea e o stare de spirit foarte înaltă. Din moment ce te duci la rugăciune pentru a mulțumi vieții, energii, sine, la oameni din jur, deja asta e o stare de rugăciune. Și a doua latură e meditația. Atunci când tu te duci în starea asta conștient și alegi să te duci în starea asta conștient, să te rogi, a doua latură vine meditația, care deja starea asta te învăluie, recunoștința, mulțumirea și cumva te simți tu cel care parcă tu ești recunoștința. E exact așa și cu Dumnezeu. Te duci la Dumnezeu să-i zici mulțumesc pentru ce îți oferă, îți dă posibilitatea, viața, așa, ca la un moment dat să-L simți pe Dumnezeu în tine, în corpul tău. Deci, e o monetă cu două laturi. Oamenii iubesc să se pare, mințile omenești iubesc să se pare lucrurile astea. Eu totuși adepta conceptului că noi suntem un tot întreg și o să vină și o emisiune unde să vorbim că noi suntem un tot întreg. Nu ai cum să vorbești că mâna dreaptă e mai importantă ca mâna stângă sau exact așa despre picioare sau creierul ca ficatul. Deci noi suntem un tot întreg. Da. Exact așa se practică și la acel 5 obicei din viața ta prin recunoștință, la rugăciune cu meditație. Sunt 5. Dacă le facem... Atât de puțin și totuși oamenii nu practică și nu fac asta. Da. Da, să sperăm că după emisiunile noastre o să... Cineva o să simtă și o să pună în practică tot ce discutăm noi aici. E foarte important să le iei pe rând, că e până la urmă până de dimineață până seara și la început e mai greu, dar din moment ce îți rezervezi, îți focusezi timpul, îți faci un calendar
și începi să bifezi. Poate o zi n-ai făcut, o zi ai făcut, nu contează, mergi mai departe. Și la un moment dat te trezești că le faci deja la nivel automat. Și îți place. Despre asta e vorba. Da. Și atunci te menții într-o... Despre a găsi plăcere în tot ceea ce facem. Da. Doamne ajută. Pace la oameni, să primiți binecuvântări și să practicați tot ce vorbim noi aici. Doamne ajută.